Vă salut, numele este Vladimir și astăzi vreau să vă fac o comparație de putere între aceste două scule, între Milwaukee Fit 3, care este vârful de gamă și totodată cel mai recent model, având 226 de Nm, adică exact ca și modelul de la Parkside, Performance, modelul PDSSA P20 Li D3, scuze, care este de asemenea cel mai recent model, având de asemenea 226 de Nm. Prea mult nu de vorbit, am să trec direct la fapte și o să vedem ce rezultate ies. Ok, deci am pus acumulatorul de 8 amperi care este încărcat, viteza este 4. Milwaukee este în viteza 3, baterie de 5 amperi încărcată. Hai să vedem încă o dată. De data asta parcă a fost un pic mai repede. Hai să ne schimbăm și mâinile. Deci, acum la ultima tură am luat un alt D3. Am două D3-uri și mi se pare că acesta e o idee mai puternic decât acesta. Hai să mai vedem. Ok. Deci, țineți cont de faptul că aceasta este o baterie de 8 amperi high output și asta este o baterie de 5 amperi normală. Și am să fac din nou acum, am să iau celălalt D3. De asemenea, Milwaukee o câștigat. Doar așa ca să vedem diferența, o să pun doi acumulatori de 4 amperi. Pentru că nu am doi acumulatori de 8 amperi, o să pun acești doi acumulatori de 4 amperi și o să văd care e diferența între aceste două. Care e și dacă e diferență între ele. Vedem. Deci amândouă sunt în viteza 4. Acumulatorul încărcat. Acumulatorul încărcat.
Acesta a fost mai rapid. Hai să ținem minte. O să schimb mâinile. Acum punem în stânga pe acesta, care a fost în mâna dreaptă mai înainte. O idee mai rapid și aici. Aici și aici. Bun. Acesta este cel care a câștigat de 2 ori. Hai să vedem a 3-a oară. Și a 3-a oară. Deci, dacă bateriile sunt la fel, nu știu nici treaba asta, se pare că acesta are o forță cu o idee mai multă. Bun. Și acum doar așa ca să facem o diferență mai bună. Hai să vedem cum se diferențiază acumulatorul Milwaukee, cel de 5,5 amperi cu high output. Aici așa. Și aici așa. O să iau pe acesta care a câștigat de toate cele 3 dăți. Asta înseamnă high output. Adică are doar 0,5 amperi oră în plus față de acesta. 5 amperi versus 5,5 amperi, doar că este high output. Și aici se poate vedea, deci în teorie și Parkside este cu high output, adică curent de descărcare mai mare decât acele clasice. Cel puțin așa zice producătorul. Deci teoretic și astea sunt high output. Practic, eu am făcut diferențe între cel de 4 amperi clasic și cel de 4 amperi smart și nu a ieșit nicio diferență concludentă. Probabil că dacă ar fi niște acumulatori mai puternici, ar fi mai mare diferența sau mai mică diferența între Milwaukee și Parkside, dar în momentul de față, clar, Milwaukee este cu idee mai puternic decât modelul D3. Deci cu toate că am mai făcut alte videouri în care am comparat modelul Fit 3 cu variantele anterioare de la acest model cu impact, n-am făcut niciodată cu D3 și D3-ul în teorie și poate, adică și în practică este un pic mai slab, având un arc mai subțire, mai moale și așa mai departe. Dar diferențele nu sunt atât de semnificative. Sunt care au făcut acest upgrade, au modificat, au pus arcul de la o variantă anterioară, de la C3 sau o altă variantă și rezultatele s-au îmbunătățit, devenind cam egal cu C3-ul la forță. Bun. Concluzia este că da, e o diferență între modelul nou, nu e așa mare diferența între Fit 2 de la Milwaukee, care arată asemănător cu acesta, și Parkside, adică modelul Fit 2, din câte mi-amintesc, cu baterie de 5 amperi era un pic mai slab decât C3-ul. Cu bateria high output era peste C3. N-am făcut niciodată între Fit 2 și D3, dar poate într-un alt video, deși am zis că nu mai contează, fiind un model deja mai vechi, nu mai are sens să mai fac cu Fit 2 clipuri. Dar, în fine, cam concluziile vi le puteți trage singuri. Ați văzut cam ce am făcut eu și vă faceți voi o idee despre această sculă, care evident merită bani, chiar dacă este o idee mai slabă decât un Milwaukee. Costă de 6 ori mai mult un Milwaukee, cred că și mai mult cu tot cu acumulator. Dar asta nu are acum nicio relevanță. Ideea era să vedem ca și comparație cu o sculă renumită,
care sunt diferențele și să ne facem o idee dacă merită sau nu achiziționat această sculă. Vă salut! Acesta a fost materialul meu. Dacă doriți să mă urmăriți, dați un subscribe, clopoțelul pentru a fi notificați cu ce postez și vă doresc o zi bună!